cele mai friguroase din întreaga iarnă. Temperaturile vor scădea puternic de sâmbătă noaptea și vor ajunge la minus 18 grade, minus 18 grade Celsius luni dimineața. Problema este că nu prea ajung prin țările calde. Cea mai exotică destinație de anul din ultimii ani a fost Tasos. Da, dar ai o imaginație bogată și Google-ul la îndemână, așa că poți să rezolvați și problema asta. Foarte adevărat. Despre ce ne rezervă vremea spre amiază vă povestim imediat. Deocamdată companion ne este Ștefan Alexiu și al său minut de sport. Faimoasa Lindsey Devon și-a luat adio cu lacrimi pe obraz de la părțile olimpice după ultima sa coborâre întâmplată astăzi la Pyeongchang, ornată cu bronz olimpic într-o probă regina schiului alpin, câștigată de Cavallo Mato, calul nebun, cum este poreclită Sofia Goggia, cea care a devenit astfel prima italiancă ce este campioană olimpică în proba de coborâre. Americanca de 33 de ani a recunoscut că trebuie să pună punct carierei olimpice, dar că nu va renunța la competițiile mondiale, având încă o țintă în palmares. Doborârea recordului suedezului Ingemar Stenmark, ce a acumulat 86 de victorii în Cupa Mondială. Schioara originară din Minnesota mai are de obținut 5 victorii pentru a egala legenda suedeză, așa că Von sigur va căuta să obțină acest record, care va da bine lângă aurul olimpic de la Vancouver 2010 și cele 2 medalii de aur mondiale de la Val d'Isère din 2009. Lindsey mai are câte ceva de demonstrat pe pârtii, dar cu siguranță lumea showbiz-ului o va absorbi după încheierea carierei sportive, pentru că este și va fi o vedetă foarte marketabilă. Termenul vine tot din lumea cea nouă și bănoasă, acolo unde Lindsey Vonn a fost de multe ori în centrul atenției tuturor și poate că părinții ei ar trebui să primească Premiul Nobel pentru Arhitectură Umană. și va stinge tot ce arde. Eu alunec mai departe, lacrima mea îmi spuneai și plângeai. M-ai lăsat pustiu în noapte, ca nisipul de pe Marte.
1 grad se înregistrează la Craiova, iar în capitală avem 2 grade. Se circulă bine în țară la această oră. Poliția rutieră nu semnalează niciun accident important și avem o veste de la CFR care anunță că circulația feroviară a fost reluată parțial, însă pe un singur fir în gara de vest a municipiului Ploiești, acolo unde un pod metalic a căzut pe linie de tensiune ale căii ferate și a blocat deplasarea trenurilor. În urma acestui incident, 6 trenuri au înregistrat întârzieri.